Mai devreme în emisiunea noastră am făcut o rețetă de orez cu lapte vegetal în timp de o oră, așa că este o rețetă foarte simplă, dar durează puțin. Dar cum facem dacă nu avem timp deloc să gătim? Pentru că asta este un argument destul de des întâlnit. Ce facem? Mergem la un fast food? Mergem să mâncăm nesănătos? Nu. Trebuie să mergem să mâncăm ceva care este sănătos pentru corpul nostru. Și aici, în România, trebuie să căutăm să găsim variantele potrivite și a venit cineva cu o soluție pentru că a avut fix această problemă, s-a gândit, dar cum să facem să comandăm, să mâncăm ceva care este bun pentru corpul nostru și nu este doar de la fast food cu cartofi prăjiți și cu grăsime. Așa că o să ne întâlnim în această dimineață cu Cristian Barin, care ne va povesti despre un brand pe care l-a creat. Bună dimineața, Salut, Cristian. Fabian. Bine ai venit la Matin. Mulțumesc pentru invitație. De asta am povestit și mai devreme că asta a fost constatarea ta, te-ai gândit la început, dar nu se poate, mâncăm numai prostii și îmi pare rău că vorbesc așa, dar așa e adevărat, că mâncăm numai junk food, fast food și mai departe, pentru că nu avem timp, pentru că avem zilele pline, stăm blocați în transport, deci practic suntem plecați de acasă 10-11 ore, când ajungem nu avem energie, nu avem curaj să gătim și avem tendința să ne luăm la pachet sau să comandăm acasă, pentru că ajunge acum foarte repede cu mașini, mai puțin de 20 de minute putem să bicicliștii celebri, da, peste exact, tot prin oraș. Da. Deci le vedem peste tot, le știm cu toți și ajung foarte repede la noi acasă, așa că e o soluție de facilitate și, cum ziceam, dacă nu avem timp să gătim, trebuie să găsim o altă variantă și tu ai creat un brand. Sigur. Care este brandul ăsta? Sigur, Ovăz. Da, noi producem mâncare absolut delicioasă, cu puține calorii, la un preț convenabil. Și deci aceste trei elemente mie mi se pare esențiale, fiindcă să comanzi într-adevăr este foarte ușor și mâncarea este gustoasă. Dar pe partea cealaltă vei primi foarte multe calorii, ceea ce înseamnă burtică, din păcate, și pe partea cealaltă dai, din păcate, și foarte mulți bani. Adică, în mod constant ajungi să dai 30-40 de lei pentru o masă de prânz și apoi, după ce o mănânci, fie te simți prea plin și ești letargic, ești lent, simți că vrei să faci o siesta de 3 ore. Să dormi câteva ore bune. Fie, din păcate, dacă mănânci o salată, te simți nesatisfăcut, simți că parcă ar mai merge ceva. Și uite, așa ajungi să mănânci altceva, alte prostii. Da. Și deci mie mi s-a părut că trebuie să existe o soluție, fiindcă în mod constant la fosta mea firmă de aplicație Android, 5 ani de zile am avut peste 20 de persoane, toți își comandau. Și își comandau shawarma, își comandau pizza, își comandau numai prostii, meniurile clasice, cartofi prăjiți și șnițel și așa mai departe, care, cum să zic, pentru o scurtă perioadă sunt ok. E ok să mănânci așa ceva, o perioadă, o dată pe săptămână, ceva de genul ăsta. Dar de momentul în care mănânci în fiecare zi, așa ceva, kilogramele se adună, portofelul se subțiază și pe total te simți mai prost, te simți încă o dată letargic, te simți nesatisfăcut, nu ești mulțumit de ceea ce mănânci. Și te gândești, ok, chiar nu există nicio soluție? Și din păcate să știi că m-am constatat cu stupoare că nu prea există soluții. Și de aceea am început Ovăz, fiindcă am căutat peste tot pe piață, am încercat abonamente de mâncare comandată, livrată, mâncare raw, vegan, absolut de toate. Tot felul de abonamente, am aplicații, toate aplicațiile de bicicliști. Și încă o dată am ajuns cu stupoare la concluzia că nu există nicio variantă de bun simț. Variante sănătoase există, dar e mâncare de spital, să zic așa. Și e mâncare fără gust. Și apoi, da, partea a doua, ok, să zicem că treci peste gust. Înțelegi că este vorba despre sănătatea ta și te gândești, ok, bun, pot să trec să fac un mic compromis legat de gust. Dar apoi, în momentul în care dai 40 de lei pentru un mic dejun sau prânz, păi ok, cum fac asta în fiecare zi? Cum fac asta în fiecare lună? Nu este un mod viabil pe termen lung. Și deci eu de aceea am făcut Ovăz, ca să fie viabil, sustenabil pe termen lung. Tocmai de aceea avem atât de multe arome și atât de multe produse, așa încât să poți să le schimbi în mod constant și prețul încă o dată este pe măsură, este foarte rezonabil, foarte acceptabil, iar caloriile sunt reduse, mai sunt puține. Sigur. Deci un preț bun pentru calorii mai reduse. Dar înainte să intrăm în detalii cu produsele tale, sigur, hai să revenim puțin în trecut, pentru că ai spus că ai constatat ceva și ai pornit o afacere, practic, de asta, dar nu era deloc pe domeniul tău. Nu. Eu eram pe IT, aveam o firmă care producea aplicații Android, deci dezvoltam, practic, aplicații Android. Și, încă o dată, în mod constant, de-a lungul anilor, am observat această problemă, că în mod constant, în toate birourile din România, e aceeași întrebare la prânz. Ce mai mâncăm? Ce mai comandăm? De unde luăm? Asta e interesant, pentru că ascult și foarte multe podcasturi, de exemplu, despre antreprenori și știu că ai participat și ai fost intervievat într-un podcast din România. Și, practic, există o nevoie de curiozitate, pentru că trebuie să te uiți în jurul tău și să vezi care sunt problemele, pentru că un antreprenor ce face, se uite acolo și vede o problemă și se
se gândește cum să reglez problema asta, cum să-l corectez, ce pot să adaug eu, ce pot să fac eu pentru o viață mai bună și tu te-ai gândit la partea de mâncare sănătoasă, pentru că ai văzut că există o lipsă. Deci e și ceva pentru oamenii și ceva pentru afacere, pentru că se îmbină bine pe partea asta. Sigur. Da, când pornești o afacere, vrei să ai succes și pe partea financiară, chiar dacă există partea socială și de sănătate pentru oameni. E partea asta interesantă. Deci ai plecat de la IT, n-aveai nicio treabă cu mâncare și te-ai gândit, hai să fac și eu mâncare. Cum ai făcut trecerea așa? Că nu e, presupun că sigur, nu e ușor. E o trecere destul de dificilă și neobișnuită, însă încă o dată din nevoie pe de o parte și din pasiune pe partea cealaltă, am zis că trebuie să găsesc o soluție. Inițial am început să fac orez cu lapte, exact cum ai făcut tu acum de dimineață, și era destul de bun. Puneam în el ciocolată neagră, merișoare, goji diverse și era destul de ok. După care am trecut la griș cu lapte. Și făceam aceste experimente așa încât să pot să fac ceva foarte rapid, să plec repede la muncă, să plec repede la birou, fiindcă așa cum știi, traficul este crâncen în București, este foarte dificil și nu-ți permiți să stai de dimineață să pregătești ceva elaborat. Și deci am început cu aceste două produse. Deci făceai asta la tine acasă, făceam la mine acasă, și mergeai la colegi, hai să gustă ce părere aveți despre asta. După aia, pe măsură ce m-am documentat pe internet să văd care sunt beneficiile și părțile negative ale grișului și orezului, mi-am dat seama, ok, trebuie să mai caut în continuare. Iar apoi am văzut că americanii tot vorbeau despre oatmeal. Oatmeal, eu nu știam ce e asta și, în general, românii nu prea știu ce este oatmeal. Ovăz cu lapte, asta înseamnă. Și am încercat, am făcut câteva rețete, mi-a plăcut, am văzut enorm de multe beneficii pentru sănătate, foarte multe, reglează digestia, ajută nivelul de colesterol, foarte multe beneficii ale ovăzului. După care am avut marele noroc să am un prieten bucătar cu care am făcut peste 90 de rețete. Am făcut un tabel absolut imens în care am făcut sesiuni de degustare și fiecare persoană dădea o notă. Gust, aromă, textură, absolut de toate, nivel de sațietate și așa mai departe. Și din toate acele 90 de experimente am ajuns la aceste 5 arome de ovăz și 5 arome de chia. Așa încât, încă o dată, să fie absolut cele mai bune combinații de arome, așa încât să te încânte. Fiindcă, încă o dată, pentru mine asta este partea esențială. Există mâncare mai sănătoasă. Există alimente mai sănătoase, mai scumpe, mai ieftine, mă rog, dar gustul este esențial. Fiindcă dacă nu poți să mănânci asta în fiecare zi, dacă nu-ți face plăcere să mănânci în fiecare zi acel produs, nu este sustenabil, nu este viabil. Pentru că nu este vorba de un produs pentru o dietă, este vorba de un produs stil de viață. De zi cu zi, pentru că când ne gândim la dieta, e ceva, trebuie să mănânc legume cu e ceva negativ, că trebuie să renunț la mai multe chestii și să mănânc ceva care nu are niciun gust sau care nu-mi place și trebuie să mă forțez. Aici, de fapt, are și gust, e și bun pentru sănătate, deci e cumva în mijloc. Sigur. Pentru că, de ce mâncăm și fast food? Pentru că... E bun, e gustos. Creierul nostru asimilează că are grasime este bun pentru că declanșează niște hormoni în creierul nostru și ne apreciem asta. Deci trebuie să găsim ceva să înlocuim cu ceva care are și gust, care este și bun. Și trebuie să zic că ne-ai adus produse proaspete și arată și bine când vezi ambalajul ăsta. Sigur. Ideea e că noi am încercat să facem când am făcut ședința foto și le-am pus pe site, lumea zicea, ok, nu o să arate așa când le livrăm. Dar, de fapt, exact așa ajung la tine acasă. Deci noi am ținut foarte mult la acest aspect drăguț. Și, încă o dată, pentru mine este esențial să punctez chestia asta. Cred că publicul meu țintă nu este neapărat acea persoană care deja este educată și mănâncă bine, mănâncă sănătos, un pic de sparanghel, un pic de brocoli și așa mai departe, gătește acasă și așa mai departe. Ei cred că natural vor veni la produsele ovăz. În schimb, eu mă adresez celor care beau cola în fiecare zi, cei care mănâncă de la KFC în fiecare zi. Și aceste persoane ar vrea să mănânce ceva mai bun, dar au dorința în ei. Dar, din păcate, în momentul în care te duci la food court, nu ai alternative, nu ai opțiuni mai bune. Și în momentul în care vrei să mănânci o salată și dai 28 de lei pe o salată, simți că, iarăși, ok, nu poți să fac asta. Nu poți să faci asta în fiecare zi. Exact. Te gândești că, ok, e bine, te bucur că ai mâncat sănătos, doar că după asta te gândești că nu poți să-mi permiți și există recuperezi cu o pizza. Exact. Și apoi s-a rezolvat problema. Și deci asta este, în momentul în care noi am făcut aceste rețete și am făcut acel tabel, pe mine m-a interesat acea persoană, nu ca mine, nu o persoană care este interesată, care se documentează și așa mai departe, ci o persoană care, încă o dată, bea în mod constant suc acidulat și mănâncă tot felul de mâncare fast food, fiindcă, încă o dată, asta găsești în mall-uri, asta găsești peste tot și în aplicațiile de mâncare livrată și așa mai departe. Ok, acea persoană ar vrea să mănânce ceva bun, ceva un pic mai ok pentru sănătatea lui și pentru buzunarul lui, dar nu știe ce.
Și deci în momentul în care mănânci ovăz, spre exemplu cel cu unde arahide, este absolut genial. Unde arahide și ciocolată belgiană este o combinație absolut divină. Și deci în momentul în care mănânci așa ceva, te gândești serios, ok, poate nu mai e cazul să mănânc de la KFC, poate e cazul să fac tranziția către ceva un pic mai sănătos, fiindcă, uite, nu trebuie să mănânc apă, lapte și salată, pot să mănânc ceva super delicios. Spre exemplu, uite, avem clătite și eu zic că sunt cele mai bune clătite, de fapt, din București, fiindcă au relativ puține calorii. 500 de calorii pentru 2 clătite plus topping mi se pare absolut genial. Și le mănânci cu poftă, fără regrete. Și ideea este ca cu porție de ovaz te saturi, deci practic sigur. ca când mâncăm la fast food ne luăm meniu foarte mare până când ne credem că suntem saturați, dar cu porție din asta care e foarte consistent. Deci exact, este e o cantitate mai mică, dar ține foarte bine la corp și după asta poți să ai energie timp de 4-5 ore fără nicio problemă. Tu ne recomanzi mai mult să mâncăm ovaz de dimineața, la prânz, seara? Când... Eu mănânc în fiecare zi atât de dimineață cât și la prânz, dar tocmai asta este. Uneori mănânc clătite de dimineață, apoi la prânz mănânc un ovăz. Alte dăți mănânc de dimineață chia și apoi mănânc biscuiți, spre exemplu, în momentul în care conduc. Și deci, pentru mine asta este esențial, să pot să schimb în mod constant ca să nu mă plictisesc. Fiindcă, încă o dată, eu nu am de gând să, nu știu, să trăiesc sănătos, să mănânc produse bune timp de 2 zile, timp de o săptămână, timp de 2 săptămâni. Nu, vreau să fie o chestie viabilă pe termen lung. Și asta este, de fapt, secretul oricărei diete bune. Asta este secretul, să fie viabil pe termen lung. Altceva, orice ai putea să faci, să bei, nu știu, doar sucuri sau să te înfometezi sau orice altceva, ok, poate îți dă rezultate, poate slăbești câteva kilograme, dar e doar pe o perioadă scurtă. Și apoi ce se întâmplă după ce nu mai bei acele sucuri, după ce nu mai mănânci pui fiert și opării și nu știu ce altceva? Ce se întâmplă? Revin kilogramele, poate uneori chiar mai mult. Și deci factorul acesta mi se pare absolut esențial, să fie viabil pe termen lung. Și dacă tu te bucuri că poți să mănânci clătite cu doar 500 de calorii, adică o masă din 3 sau o masă din 4 în funcție de nevoi și obiective, și poți să te bucuri să mănânci absolut 100% fără să simți un regret că, aoleu, iar am mâncat prostii. Da, aoleu, trebuie să merg la sală, ce am făcut, de ce am mâncat toată pizza aia, de ce am mâncat toată... Nu există acele regret și pentru mine asta mi se pare că îți dă foarte multă energie, îți dă foarte multă încredere în tine. Ai punctat ceva foarte interesant pentru că ai spus că tu mănânci produsele tale și dacă vrem să avem încredere în antreprenor, e foarte ușor de văzut, trebuie să verificăm dacă antreprenorul mănâncă sau consumă produsele lui. Sigur. Sunt convins că directorul de la Coca-Cola, de exemplu, nu consumă în fiecare zi Coca-Cola în continuu. Da. Pentru că, da, trebuie să ne dăm, el știe foarte bine că sunt produse apreciate și nu zic că nu trebuie să consumăm deloc, pentru că un cola pune o ori o dată pe săptămână, o dată la 3 zile e ok, la fast food o pizza o dată pe săptămână. Nu face rău dacă nu este în exces, dar e clar că el nu consumă în fiecare zi. Tu poți să mănânci în fiecare zi, o vas fără nicio problemă. Doar că trebuie să reinventezi niște rețete în plus, pentru că la un moment dat ajungi să ai probat toate rețetele. Deci, la cât timp te mai gândești la rețete? Sigur, noi în mod constant facem tot felul de experimente și schimbăm tot felul de rețete în funcție de sezon. Spre exemplu, relativ recent am introdus topping de prune. Topping de prune românești și asta este un alt aspect. Noi încercăm să folosim ingrediente cât se poate de bune și, spre exemplu, noi nu folosim absolut deloc zahăr, ci folosim miere românească. Mi se pare un aspect interesant. Pe cât posibil ne străduim să folosim ingrediente de aici. Făina de la clătite este o făină ecologică, certificată ecologic, făină de tip absolut genială din punctul meu de vedere ca și gust față de făina albă. Și, încă o dată, este de aici, din România. Și pentru mine chestiile astea contează, fiindcă se adună. E important să susții economia din România și dacă poți folosi ingrediente de aici, de ce nu? La fel și vișinele, spre exemplu. Și nu numai economia, pentru că susții economia, dar și mediul nostru, pentru că dacă vine un produs de pe partea cealaltă al pământului, există consum, există o amprentă carbonă destul de puternică. Dacă consum local, nu există așa ceva. Transportul e foarte scurt, ajunge repede, tot este proaspăt, știi de unde vine, poți să te duci să verifici tu foarte repede și să pregătești niște rețete foarte sănătoase și bune pentru mediul nostru. Noi tot încercăm acum, în momentul ăsta, facem 2 experimente. Pe de o parte încercăm să facem un topping de gutui românești și să vedem cum anume să facem să nu fie atât de înecăcioase, fiindcă știi că gutuile au gustul acela foarte pregnant. Și pe partea cealaltă facem niște experimente cu produse raw vegan.
așa încât să nu fie niciun fel de preparare termică. În momentul de față, toppingul de jos este singurul care este preparat termic, în rest tot produsul este crud, dar acest topping de vișine din partea de jos necesită un pic de gătire. Dar căutăm acum o variantă să fie complet raw și apoi pe partea cealaltă să nu mai folosim miere, așa încât să fie și vegan. Da. Deci în mod constant facem aceste experimente, dar punem pe piață doar ceea ce eu sunt complet și 100% mulțumit. Dacă nu sunt mulțumit, dacă eu nu sunt fanul numărul 1, mai bine nu. Exact. Și ai o echipă mare. Cum s-a dezvoltat echipa de când ai început? Sigur, momentan suntem 8 persoane. Lucrăm undeva în sectorul 4 și producem toate aceste produse minunate în laboratorul nostru propriu, inclusiv laptele de migdale. Adică absolut tot procesul am vrut neapărat să-l controlez. Toată diligența mea din IT am dus-o aici, în zona de food. Am vrut să controlez fiecare aspect ca să fie calitate maximă. Și în momentul în care, spre exemplu, noi facem laptele de migdale, noi ne asigurăm că este calitatea cea mai bună. Inițial am încercat să iau de la furnizor, să văd, ok, hai să vedem cum este laptele de migdale de la furnizor. Noapte și zi. E o diferență enormă de calitate. În momentul în care noi îl facem, putem să certificăm că da, el este absolut genial. E mai complicat pentru că trebuie să investești mai mult în materiale, oameni. Nu oameni care se pricep la asta, dar rezultatul final pe termen lung e mult mai bun pentru că știi exact ce e acolo și poți să și mănânci tu ce faci. Și pentru că este vorba de mâncare, vă propun să luăm o scurtă pauză și să ne revedem în zona noastră de bucătărie, pentru că am gătit și eu mai devreme lapte cu orez cu lapte și o să facem cu pasă, o să vedem cu produsele Ovaza. Cred că ai câștigat deja pe partea de design, că arată extrem de bine și să vedem și gustul, așa că rămâneți cu noi, ne vedem peste 3 minute. Urmăriți Business la Superlativ, emisiunea care redă profilul unor antreprenori de top și prezintă agenda celor mai importante evenimente din mediul de afaceri. Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă spun bun venit la emisiunea E cu Cântec. În seara aceasta, cântecul va exploda. Mă bucur că am reușit să ajung cumva să ating aceste performanțe în gimnastică artistică. Mă întorc acasă, cu dor în suflet să plec genunchii și să plâng că am plecat. Am învățat să cânt de la zero după accident. De la zero am luat-o ca de la clasa 1. Am repus mâna pe arcuș. A fost foarte greu. Aș putea să inventez ceva pe care să mă supăr sau ceva, dar el știe, mă sună la mine, îmi dă pace, n-am cu cine să mă cer. Trei egalitate și să vedem cine câștigă decisiva. Pentru ultima dată în emisiunea noastră suntem în bucătărie și o să invit pe Cristian să guste ce am pregătit de dimineața, pentru că am pregătit orez cu lapte vegetal. Deci am încercat și eu să fac ceva cât mai sănătos posibil. Așa că te invit să gusti tu și eu mă uit la produsele tale. Sigur. Pentru că ne-a dat... Deci de la Ovaz, asta e produs de cu chia, cu migdale, caise, smochine, deci numai produse naturale foarte, foarte bune. Și nu știu cu ce să încep, deci mi-e frică și să stric când văd un design așa drăguț și... Prima dată hai să încercăm cu asta, deci Ovaz cu papaya și alune de pădure. Sună foarte, foarte frumos, deci o să-mi permit și dacă vreți să gustați, să ne zici acum unde putem să găsim produsele tale, dacă vrei să le cumpărăm. Este cel mai simplu, ovaz.ro, exact cum se aude, sau cu H. Avem ambele domenii, deci oricum ai căuta, sigur ne găsești. Noi livrăm în toată țara prin fan curier.
Și în București livrăm prin mașini speciale cu temperatură controlată. Este o mare realizare pentru mine, fiindcă, în general, nu există acest gen de transport și noi ne-am străduit foarte mult așa încât să obținem acest lucru. Dar asta înseamnă pentru tine, ca și persoana care comandă ovăz, că ți ajung absolut impecabile. Ajung exact așa cum le vezi aici, ajung reci și gata de a fi consumate. Da, pentru că asta e, acum este rece, pentru că le-ai adus într-o da? Deci la temperatura perfectă. Și ziceam la începutul emisiunii că eu nu eram păcat până acum cu toate produsele cu lapte, pentru că când eram copil am mâncat și eu orez cu lapte, dar nu-mi plăcea pentru că nu-mi plăcea lapte în general. Da. Acum că am descoperit, după 28 de ani, mi-am luat timp să descoper că există și alt fel de lapte, și exemplu lapte de migdale. Sigur. Și asta pot să zic că am apreciat orezul meu cu lapte, dar asta zic că rețeta ta e mai bună. Dar ai lucrat mai mult la ea, deci asta e diferența între noi. Dar este foarte bună. Deci asta este cu papaya și alune de pădure. O să mai continui după asta, pentru că o să vă fie poftă dacă mănânc prea mult. Da, pot să vă zic că rețeta asta de ovaz și deja m-am saturat. Am mâncat 3 linguri și deja simt că am ține. Sigur, și avem absolut arome foarte variate, dar și calorii variate. Fiindcă pentru mine, încă o dată, nu e vorba despre neapărat cele mai puține calorii. Există produse cu mult mai puține calorii. În schimb, pentru mine e vorba despre alegeri inteligente. Și deci tu, dacă ești la dietă, spre exemplu, ești o fată poți să alegi produsul potrivit pentru exact, fiindcă la noi pe site toate caloriile sunt clar afișate și eu țin foarte mult la acest aspect. Dacă vrei ceva de 400 de calorii, avem asta. Dacă vrei, în schimb, ești un bărbat la 90 de kilograme, care vrei poate să crești în masă musculară, avem și de 650 de calorii. Și deci pentru mine, încă o dată, e vorba despre alegeri informate, să alegi ce îți convine ție. Și de aceea, încă o dată, pe site, sub preț, imediat cât se poate de mare, avem numărul de calorii afișat. Ca să iei o decizie în cunoștință de cauză. Fiindcă, în definitiv, încă o dată, uneori vreau și eu să mă răsplătesc, să mănânc un de arahide, spre exemplu. Iar în doze rezonabile, untul de arahide este foarte ok. Și de aceea aleg din când în când ovăzul cu 670 de calorii, spre exemplu. Pe când în alte dăți, când sunt mai sedentar, când nu merg la sală, când nu am activitate fizică, merg la o budincă de chia care are doar 400 și un pic de calorii. Deci asta e partea bună când este vorba de produse sănătoase, afișezi în mod clar care sunt produsele folosite și calorii. Nu încerci să ascunzi cu litere mici ce este, chiar pui în fața cu ce conține, cu ce cantitate de calorii este făcut. Și asta e tot un semn de încredere. Am vorbit despre produsele tale, unde putem să le găsim. Aș vrea să trecem la un alt aspect din viața ta, pentru că ne-ai povestit că erai tu în zona de IT în trecut, că faceai aplicații Android, dar ai și o altă pasiune care a mers destul de bine și te-ai făcut destul de cunoscut pe o piață anumită din România. Poți să ne zici despre ceva? Sigur. Predau Photoshop din 2013 și sunt cel mai de succes instructor român pe cea mai mare platformă de e-learning din lume. Predau pe Udemy. Iar acolo am avut un succes fenomenal, am 160.000 de studenți din toată lumea și mă bucur că în mod constant statistica mea crește, iar satisfacția studenților este din ce în ce mai mare. Practic asta mă bucură, pe lângă numere, pe lângă faptul că sunt numărul 1 și așa mai departe, în mod constant recenziile mele sunt absolut geniale, fiindcă simt că ajut oamenii cu adevărat. Zic, ok, Cristian, am reușit să obțin un job nou prin prisma cursurilor tale, m-ai ajutat să am un CV mult mai drăguț, m-ai ajutat să capăt încredere în mine. Și deci acest aspect îmi dă putere și în mod constant creez cursuri cât se poate de bune. Durează foarte mult să creez un curs, în medie cam 5-6 luni durează să creez un curs de la absolut zero. Dar încă o dată mă bucur foarte mult că pot să ajut atât de multă lume de peste tot, fiindcă am studenți din Statele Unite, dar și din India, Pakistan și așa mai departe. Trebuie să explic conceptul, pentru că mi s-a părut minunat când l-am descoperit deja de mult timp. Udemy este un site internet în care putem să urmărim cursul, plătim un curs, practic, dar e o sumă foarte mică, 20 de euro în medie pentru un curs care poate să dura 10-20 de ore. Deci, dacă ne raportăm la, nu știu, la cinematografie, de exemplu, mergem la un film, plătim mult mai mult dacă mergem la un film decât să urmărim un curs. Și dacă vrem, Photoshop este un tool de, putem să facem rotuși pe fotografie, putem să modificăm fotografie, culoare, să facem mai multe chestii. Dacă vrem să învățăm să facem asta, de obicei ce facem? Mergem într-o școală specializată, plătim 1000, 2000, 3000 de euro pentru asta. Stăm 3 luni acolo maxim și nu aflăm foarte multe lucruri pentru că nu avem practica pe termen lung. Cursul ăsta este disponibil pe termen lung, putem să-l urmărim la ritmul nostru, acasă, cum vrem noi, putem să ne alegem cursurile de pe toate domeniile, pentru că acum vorbim despre Photoshop, dar sunt curs de design, sunt curs de toate, sigur. Găsim de toate, deci și dacă aveți o pasiune și vreți să împărtășiți, puteți să faceți și bani despre asta, pentru că practic,
vă filmați, faceți un curs și după asta se înscrie elev și dacă cursul este de calitate, merge. Și pentru Cristian a mers. De ce? Pentru că el era expert în Photoshop, dar nu era suficient. Exista și o pedagogie și era un interes. Pentru că să ascultăm o persoană 20 de ore, trebuie fi interesant. Trebuie să ai un mod anume în care să prezinți informația pentru începători. Informație și cu exerciții, trebuie să fii interactiv, chiar dacă nu putem să vorbim pentru că ai deja filmat, dar creezi o interacțiune și trebuie să avem exercițiu, să învățăm mai bine. Și 160.000 de elevi e foarte impresionant. Deci ziceai că e ceva întâmplător, că ai ajuns numărul 1 în România. Da, sigur. Pentru mine, din punctul meu de vedere, toată întâmplarea cu Udemy a fost ceva absolut incredibil, fiindcă eu mi-am propus să fac un curs exact cum mi-am propus să fac Ovăz. Am făcut acel curs fiindcă nu găseam niciun curs potrivit pentru mine. În mod constant mă uitam la alte cursuri de Photoshop, voiam să învăț și din păcate simțeam că tot materialul era lungit. Era tras de păr, era tras de timp și așa mai departe. Nu-mi dădea informația pe care eu o voiam, informația cu adevărat valoroasă, practică, fiindcă în mod constant, ăsta este aspectul numărul 1 al cursurilor mele. Toți studenții zic că sunt exerciții practice și este un curs practic așa încât să-ți construiești un portofoliu, să știi că ai executat anumite designuri, ai făcut o carte de vizită, un CV, ai făcut un banner și așa mai departe. Și deci asta este partea cu adevărat interesantă. Practic pe care poți să le aplici direct când începi un job sau când vrei să te dezvolți pe partea personală. Așa că, cum ziceam, e un aspect foarte interesant. O să păstrăm subiectul ăsta pentru mai târziu și te mai invit pentru că e mult de vorbit pe partea asta. Dar astăzi vorbim despre Ovaz și despre produsele tale și acum colegii mei m-au rugat pentru că am o cască, știi, și am o voce care îmi zice că trebuie să fac niște chestii și vocea îmi zice să vorbesc despre rețeta mea de orez pentru că cred că nu au gustat momentan produsele tale pentru că s-au bucurat, au gustat deja rețeta mea și trebuie să mai vorbești despre asta că e bună, dar nu au gustat în momentan Ovaz și după asta o să zic ei, nu mai vorbim despre orez cu lapte, că ai făcut asta, e cât de cât ok, dar trebuie să vorbim despre Ovaz. Deci rețeta noastră de astăzi era vorba de o rețetă de orez cu lapte. Am folosit lapte de migdale, am folosit, bineînțeles, orez, puțin zahăr, am pus la final un smontana de cocos și am lăsat pe fiert timp de 40 de minute și a ieșit acest orez, dar cum ziceam, uneori considerăm că nu avem timp să facem așa ceva. Dacă putem să facem să gătim de acasă, e recomandat. Dacă nu avem timp, să nu alergăm până un fast food. Să comandăm niște produse sănătoase și știm cu toți că în România piața este destul de mică în momentul de față, se dezvoltă așa încet, dar avem o opțiune fixă astăzi și ne-a prezentat Cristian despre produsele Ovaz, care sunt sănătoase și bune, pentru că asta este important când de obicei ne gândim la produse sănătoase, ne gândim că nu au gust, că trebuie să facem un sacrificiu pe partea de gust doar să slăbim sau să ne simțim bine, dar există posibilitate să mâncăm și bine și să mâncăm ce Așa e și e o provocare cât se poate de simplă. Un ovăz care te ține 3-4 ore fără nicio discuție, ține de foame și te simți foarte bine după el, costă doar 15 lei. Dacă îi trimiți pe cineva să-ți ia un mic dejun sau un prânz cu 15 lei, nu există nicio alternativă. Nu există nimic care să se compare la calitate, la gust, la număr de calorii. Da, exact, pentru că găsești la 15 lei, dar la ce nivel de calitate și ce mănânci. E clar că e altceva. Cristian, îți mulțumesc foarte mult că ai venit, că ne-ai reprezentat produsele tale și că ne-ai arătat că, de fapt, în România putem să mâncăm mai sănătos și la mic dejun și la prânz putem să variem cu clătitele, cu produse de ovaz, de chia. Așa că avem, acum, cum zic, de fiecare dată când fac și o rețetă, nu avem nicio scuză, nu putem să zicem că nu avem timp sau că nu știm ce putem să mâncăm. Avem acum o variantă care e știută și putem să o folosim. Mulțumesc foarte mult, Cristian. Mulțumesc foarte mult.